Nopți nedormite, mă trezeam cu durere, furnicături în degete, am oțeală în mână, la orice mică atingere, gen să-mi iau cana de cafea sau să-mi iau telefonul. Stăm de vorbă cu doamna Imola, care ne-a vizitat din Marea Britanie. De unde exact? Din Rushden. Locuiește acolo, Da. lucrează acolo și în ultima perioadă a întâmpinat câteva probleme medicale. Trebuie să anunț că noi ne aflăm la câteva minute, nu ore, minute, distanță de o operație. Puteți să arătați la ambele mâini deodată pentru sindrom de tunel carpian. Dar eu vreau să o invit pe doamna Imola să ne povestească un pic istoricul, pentru că ea a încercat în prima etapă să-și rezolve problema acolo, în Marea Britanie. Doar că acolo sistemul medical este un pic mai stufos și se lungește. Iar atunci când problemele sunt apăsătoare, când apare durerea și disconfortul, această prelungire este destul de grea. Îi dau cuvântul doamnei Imola să ne povestească cum a încercat să-și rezolve acolo problema, ce a deranjat-o de fapt. Totul a început acum 2 ani, în formă foarte ușoară. Dureri de mâini, un pic de amoțeală în mâini, nimic care să zic, trebuie să fug urgent la medic. Periodic s-a avansat. Am sunat, mi s-a făcut programare. Anul trecut, mai exact în luna august, am avut prima programare cu primul medic care a presupus că aș avea sindromul de tunel carpian. M-a recomandat ca să plec la spital ca să mi se facă mai multe investigații și să avem testul pozitiv că, într-adevăr, diagnosticul e de tunel carpian. Din august am așteptat până în luna noiembrie, când am avut programarea la spital. În decembrie m-au sunat și da, mi s-a confirmat că este tunelul carpian. Și acum urma să am următoarea programare abia în aprilie cu un alt medic specialist. Am înțeles. Adică o perioadă destul de lungă pentru simptomele. Da, pentru că durerile sunt... Asta aș vrea să ne povestiți de la început. Cum au fost durerile în ultimele săptămâni? Deci, nopți nedormite, mă trezeam cu durere, furnicături în degete, am oțeală în mână, la orice mică atingere, gen să-mi iau cana de cafea sau să-mi iau telefonul sau să dau cu aspiratorul. Deja nu mai puteam face lucrurile acestea pentru că simțeam și că mi-amuțește mâna și că mă doare până sus la cot, de la cot mi s-a extins până la umăr și nu am mai rezistat durerii. Și în special noaptea. Totdeauna mă trezeam noaptea, trebuia să-mi schimb poziția de somn, mă trezeam dimineața cu mâna amorțită, cu furnicături în degete, deci era, în ultima perioadă am tras foarte mult cu durerile. Am înțeles. Și totuși ați căutat și ne-ați ales pe noi. De ce ne-ați ales pe noi? Soțul v-a găsit anul trecut în august încă și îmi tot zicea să venim la dumneavoastră, să venim tot. Am așteptat să vedem se poate rezolva acolo, nu se poate rezolva și chiar când am observat că deja se lungește prea mult și durerile sunt mult mai intense, se agravau pe parcurs. Am zis, gata, trebuie să iau legătura cu domnul doctor și să facem cumva să ați povestit cu câte emoții ați luat avionul și ați venit. Deci am fost... Când mi s-a trimis mesajul de la fete ca să confirm că o să ajung la programare, mă uitam în aeroport afară pe geam și ploua. Era o vreme urâtă în Anglia și zic, Doamne, ajută-mă să ajung la domnul doctor că trebuie, neapărat trebuie. Și în spatele meu am auzit o familie care soțul zicea soției, sper că nu se anulează zborul. M-am uitat la mine și am zis, Doamne, zic, dacă se anulează zborul, zic, eu și pe jos aș fi în stare să merg în Timișoara, numai să dau de domnul doctor, ca să nu mai am atâtea dureri, că nu
Înțeles. mai puteam face față. Ați venit la noi și, Da. așa cum am stabilit telefonic, a urmat o perioadă de reevaluare. Da. Noi ne place și preferăm să facem acest lucru, să facem o reevaluare ca să fim siguri pe diagnostic. Pentru că nu contează doar diagnosticul, contează și stadializarea, adică stadiul de agravare al bolii, pentru că așa tratamentul este mai țintit și exact pe ceea ce abordăm noi. Da. Ați ales să vă operați la ambele mâini deodată. Da. De ce? Noi avem și acest pachet care îl oferim pacienților, sigur, la cererea pacientului, să operăm la ambele mâini deodată. Este o cerere excepțională, pentru că cumva pacienții își imaginează că dacă au ambele mâini operate, ce o să facă a doua zi, ce o să facă... Ei, puteți să ne arătați ce puteți face cu mâinile după operație? Pot să mișc degetele, nu simt nicio durere. Suntem la jumătate, a trecut aproape jumătate de oră de la operație. Mă simt super ok. Da. Singurul impediment este acest pansament textil care, la ambele mâini. Dar în rest... Dar avem procedură și pentru asta ca să-l protejăm câteva zile. Doar 7 zile o să stea acest pansament. Ok. Să ne spuneți de ce a fost această decizie? De ce la ambele mâini deodată și nu pe rând? În primul rând, mi-a plăcut foarte mult organizarea aici. I-am zis la soțul înainte să venim că dacă aș avea nevoie ca să fac operația la ambele mâini, vreau să o fac, pentru că nu mai vreau să mai trag și cu mâna stângă atâtea luni de zile în durere. Și după ce am avut discuția cu dumneavoastră ieri după masă, recuperarea o să fie la ambele mâini mult mai ușoară și atunci n-avea rost ca să fac operația la o mână, plec înapoi după 3-4 luni, 5 luni, ca să revin, ca să-mi fac și la... Și am decis ca să fac operația la ambele mâini, pentru că vreau ca recuperarea să se facă la ambele mâini deodată. Da, este o alegere foarte bună. Ce le-ați recomanda pacienților care suferă de acest sindrom de tunel carpian, dar care au o emoție, au motivele lor și nu doresc să facă pasul spre intervenție și speră că această boală trece de la sine sau stagnează? În primul rând, dacă la orice semn, cât de mic ar fi semnul de o durere sau o amoțială sau ceva, este foarte important ca să se acționeze la timp. Să nu lase să treacă luni, ca să încerce ceva, nu știu, medicamente. Ați încercat alte tratamente medicale? Da. Și ați încercat? Am încercat paracetamol, pentru că nu spunem nume neapărat de medicamente, dar mă refer categorii, medicamente, antiinflamatorii, mănuși, orteze. Da, am avut și mănuși, am avut orteză nu, doar mănuși și antiinflamatoare care nu... Gimnastică medicală? Nu am folosit. Deci, concret, a ajutat ceva? Nu, chiar nu. Nu, că din cauza asta s-a și ajuns la... De obicei, sau de regulă, unii pacienți speră că ajută asemenea tratamente miraculoase, fără să știe că este o boală constrictivă. Da. Se strânge ceva acolo, în termen medical, un ligament, o bretea, în jurul nervului, doar că acel ligament se strânge progresiv, tot mai mult, tot mai mult, tot mai mult, tot mai mult. Ceea ce în termeni practici sau în termeni simptomatici, pacientul resimte ceea ce resimțiți dumneavoastră, o agravare progresivă a bolii. Ceea ce nu prea scrie nicăieri că în acest timp nervul se denervează, spunem noi, sau începe să se strice. Se demielinizează, ulterior această denervare include procesul de demielinizare, mergând până la necroze focale în nerv. Și
Și aici este sfatul meu pentru pacienții suferinți de sindrom de tunel carpian să nu se joace cu aceste simptome, pentru că o evaluare corectă ne îndreaptă spre o stadializare și în funcție de stadializare putem stabili un tratament și știm ce funcționează și ce nu funcționează. Când funcționează medicamentele și când nu funcționează medicamentele. Altfel, riscăm să pierdem un nerv sau să se denerveze acel nerv, iar piese de schimb pentru nervul median nu sunt. Nu avem piese de schimb. Așa că noi avem acum în fața noastră o etapă de recuperare. O să ne vedem la control și scos de fire. Eu zic că sunteți o persoană curajoasă și foarte optimistă. Se vede pe dumneavoastră optimismul. Cred că după o perioadă lungă de suferință care ați trecut, meritați acest lucru. Chiar nici nu vine să cred că acum putem discuția cu dumneavoastră, sincer. Deci mi se pare ceva wow că am ajuns. Mulțumesc frumos pentru tot. Mă bucur să fie de folos și Doamne ajută. Vă bucurați din nou de activitățile, pasiunile dumneavoastră și de mâini. Doamne ajută. Vă doresc numai bine. Mulțumesc frumos. Și suntem la 2 săptămâni după operație. Astăzi am făcut cu doamna Imola controlul de 2 săptămâni după operația bilaterală pentru sindrom de tunel carpian. Aștept să ne povestiți cum a fost experiența după operație în acest interval de timp de 2 săptămâni. Ce ați simțit după operație, atât din punct de vedere medical, și aici mă refer la menținerea, dispariția simptomelor, ceea ce v-a adus la noi, și din celălalt punct de vedere, din punct de vedere practic, cum v-ați descurcat cu acele 2 mâini operate deodată? Vreau să spun în primul rând mulțumesc foarte frumos. Mă bucur că am ajuns la dumneavoastră. Pur și simplu am renăscut. Deci nu pot explica în cuvinte ce mă pot odihni noaptea. Deci nu mai mă trezesc cu dureri. Normal că astea 2 săptămâni au fost așa ușoare, fiind la ambele mâini. M-au reținut puțin din câteva activități, dar a fost ok. Am avut răbdare, am știut că trebuie să o iau ușor. Cu ajutorul familiei, copiii, soțul, mama, toată lumea m-a ajutat. Dar cel mai mult mă bucur că nu mai am niciun fel de durere și mă pot odihni noaptea, mă trezesc dimineața fără furnicături, fără să-mi amuțească mâinile, mă trezesc ca și un om normal. Extraordinar. Deci simptomele au dispărut, somnul și-a revenit la normal. Da, normal. Nu. Și asta a fost și scopul, de fapt, intervenției, decompresiei de nerv și activitatea cu cele 2 mâini. Cum ați putut să vă realizați nevoile zilnice? Că, de fapt, aici este emoția pacientului dinainte de operație. A fost un pic greu, dar am reușit. Dar totuși am reușit. Realizabil. Am zis că trebuie să iau încet, frumos și cu răbdare, ca să pot să mă descurc singură, să fac igiena. Și ați putut. Zilnică, Și ați putut. Da. Vă mai pun o întrebare. Dacă ați fi din nou înainte de intervenție, cum ați alege să faceți operația? Pe rând sau la ambele mâini deodată? La ambele mâini deodată. La ambele mâini deodată. Deci totuși, dacă punem în balanță, sunt mai multe avantaje pentru ambele mâini deodată. Deci categoric ambele mâini deodată. N-aș renunța doar la... Nu. Deci... Acum suntem exact la 2 săptămâni după operație. Mai faceți așa. Dinamica mâinii este extraordinară. Sigur, mai avem nevoie de un pic de timp pentru recuperare, dar suntem în parametri.
Eu vă doresc recuperare bună în continuare. Mă bucur că Mulțumesc. sunteți bine și Mulțumesc și eu mă bucur din suflet că v-am gânduri întâlnit. bune. O să ascult de soțul mai mult. Că cu ajutorul lui v-am găsit. Soțul a fost responsabil să el vă mi-a zis ghideze. să mergem la domnul doctor în Timișoara. Eu am zis hai să vedem ce se întâmplă aici, dar în final am zis gata, mergem. Mai am o întrebare. Da. Data trecută, acum 2 săptămâni, mi-ați povestit perioada lungă Da. prin care ați trecut între investigații, care, dacă țin bine minte, a fost undeva la 1 an de zile, de la investigații până la programarea operației. Acum, dumneavoastră v-ați luat, venind din Marea Britanie, ați luat decizia, ați luat avion, au fost niște costuri. Până la urma urmei, cum vedeți acest pas care, până la urmă, l-ați decis să veniți? Și din punct de vedere financiar. A fost o decizie foarte, foarte bună și corectă. E vorba de sănătatea omului. Deci când te gândești că prin ce durere am trecut și nu m-am putut odihni și mi-era foarte greu pe zi ce trece ca să-mi fac activități. De exemplu, am o fetiță de 6 ani, îi place să coloreze și la un moment dat nu mai puteam colora cu ea ca și înainte. Coloram puțin și trebuia să mă opresc din cauza durerii. Și atunci am zis, nu mai stăm, contactăm cabinetul medical din Timișoara, financiar am știut ce ne așteaptă, ne-am pregătit, pentru că la urma urmei sănătatea e cel mai important. Deci a fost ok, că am avut sprijinul familiei, soțului, deci a fost bine. Vă doresc numai bine. Mulțumesc la fel. Să auzim numai de bine. Mulțumesc frumos. Recuperare bună în continuare. Mulțumesc de ajutor.